Oamenii au început să se sperie, pentru că firmele pentru care lucrează au început să folosească inteligența artificială pentru a analiza cât de productivi sunt angajații lor. Hai să-ți arăt ce tehnologie se folosește într-o cafenea. Pe camerele de filmat poți observa angajații, numele fiecăruia și câte cești de cafea a făcut fiecare. Și clar, preferata tuturor în acest clip e Olga, cea de aici. Pe Olga o doare la bască, a făcut doar 3 cești toată ziua, în timp ce Ana a făcut 20 de cești. Olga ar trebui să pună osul la treabă. Deci e clar că oamenii s-au speriat. Asta e o violare a drepturilor angajatului. E ca în filmul 1984. Poate inteligența artificială să-mi găsească o iubită? Dar tehnologia asta nu analizează doar productivitatea. Aici poți vedea cum supraveghează angajații dacă poartă măștile. Dar de ce să le facă asta angajaților care primesc minimul pe economie? De ce nu fac o inteligență artificială care să arate cât de prost sunt plătiți de fapt? Și deci am văzut aceste filmări și m-am speriat și eu. E cam prea invaziv, prea mult. Dar am verificat și, de fapt, compania încă dezvoltă ideea. Nu pare să fie dată deja spre folosință. Deci, deocamdată, suntem în siguranță. Toți angajații leneși pot să se calmeze. Apropo, compania se numește Ciuci. Super nume. Oare tot AI-ul a venit cu ideea?